Ce-ar fi dacă morala ar fi doar o iluzie folosită de o turmă de oameni inferiori pentru a-i opri pe cei câțiva oameni superiori? În acest episod special cu Stephen Hex, analizăm explicația lui Nietzsche privind dezvoltarea eticii și consecințele pentru stăpânii care trăiesc într-o lume dominată de morala sclavului. Partea a treia. Morala stăpân-sclav și originea conștiinței vinovate. Nietzsche susținea că există două explicații pentru modul în care se dezvoltă morala. Prima parte a poveștii este biopsihologică, cu privire la felul în care morala rezonează cu persoana psihologică a fiecăruia dintre noi. Cealaltă parte este culturală, deoarece diferite coduri morale se dezvoltă în multiple circumstanțe de supraviețuire, iar Nietzsche le caută în istorie pe acelea care au condus la dezvoltarea moralei specifică tipologiei sclavului. În cultura occidentală, Nietzsche găsește rădăcinile moralei sclavului în tradiția iudeo-creștină, luând în calcul un set decisiv de evenimente care au avut loc în istoria evreilor, precum înrobirea lor în Egipt. Rezultatul semnificativ al faptului că evreii au fost înrobiți pentru o perioadă lungă a fost dezvoltarea și internalizarea unui cod moral adecvat pentru supraviețuirea în sclavie. Să spunem că vă încadrați în tipologia sclavului. Cum supraviețuiți? Și dacă aveți copii care se nasc în robie, ce strategii de supraviețuire le veți transmite? Pentru a supraviețui, un rob trebuie să asculte de stăpân. Această conformare nu vine în mod natural. Deci prima lecție este că trebuie să vă înăbușiți propria natură. Să spunem că stăpânul vă lovește. Dorința de răzbunare vine în mod natural, dar trebuie să o reprimați. Să spunem că stăpânul vă cere să așteptați. Inactivitatea nu vine în mod natural, dar trebuie să vă înăbușiți dorința de activitate. Să spunem că stăpânul vă cere să faceți ceea ce nu doriți. Trebuie să vă reprimați dorința de a face ceea ce vreți și să vă supuneți. Generalizând, trebuie să vă antrenați să limitați impulsurile naturale și să internalizați un sine umil, răbdător și ascultător. Știți că trebuie să faceți acest lucru, deoarece sclavii care nu o fac, sfârșesc morți. Ca urmare afirmă Nietzsche, în spatele virtuților sclavului există un instinct de supraviețuire. Ascultarea, umilința, iertarea și răbdarea sunt necesare acestei tipologii. Și acestea sunt trăsăturile pe care cei care se supun le vor transmite copiilor în scopul supraviețuirii. În timp, virtuțile sclavului devin valori culturale. În fiecare generație, mulți oameni se aseamănă oilor și nu-i preocupă în mod deosebit că sunt sclavi. Dar alții se simt nemulțumiți. Și aici povestea pe care o spune Nietzsche devine mai întunecată. Pentru a supraviețui, trebuie să îți îndrepți puterea și asertivitatea naturală împotriva exprimării propriei forțe vitale și impunerii acesteia. Lucru care îi duce în mod natural pe oameni către nemulțumirea față de stăpân. De asemenea, pot începe să se urască pe ei înșiși, atât pentru că fac ceea ce spune stăpânul, cât și pentru propriul rol în actul autoreprimării. Psihologic vorbind, ura de sine creează o presiune insuportabilă, deoarece descărcarea externă a instinctului este inhibată și se întoarce împotriva omului însuși. Ostilitatea, cruzimea, bucuria distrugerii, toate acestea se întorc împotriva posesorilor unor astfel de instincte. Am putea identifica acest fenomen ca originea conștiinței vinovate. Ura față de cei puternici, ura de sine și fanteziile de răzbunare pentru alinarea durerii devin realitatea psihologică trăită de sclavi. Dacă aceasta rămâne o dominantă a gândirii pentru o perioadă extinsă pe luni sau chiar ani, rezultatele vor fi urâte și toxice. Mai mult, Nietzsche susține că acei indivizi a căror mentalitate se înscrie în tipologia sclavului și care simt conflictul intern, ajung liderii sociale ai sclavilor. Cu alte cuvinte, devin preoții lor. Din cauza neputinței manifestate, ura din ei crește până atinge proporții monstruoase. În rolul de lideri, preoții sunt cei care susțin cel mai puternic micimea, umilința și ascultarea, care condamnă puterea agresivă și mândria stăpânilor. Totuși, preoții nu pot folosi puterea fizică împotriva stăpânilor. În schimb, aceștia dezvoltă și folosesc morala ca armă confruntațională.
În tradiția iudeo-creștină, morala sclavului devine partea unei strategii de răzbunare. Scopul său este de a permite celor mai slabi să supraviețuiască într-o lume dură, dar și să submineze încrederea în sine a stăpânilor și, în cele din urmă, să-i doboare pe stăpâni ca răzbunare spirituală. Deci putere, agresiune, slăbiciune, resentiment. Este morala cu adevărat despre coexistența în armonie în această lume? Sau este de fapt o unealtă ideologică a puterii, o strategie de supraviețuire și o modalitate folosită de cei învinși ca să se răzbune pe succesul altora? Acestea sunt întrebările dificile cu care nici ne obligă să trăim. Ce părere aveți despre morală? Sunteți de acord cu Nietzsche? Pentru mai multe informații și pentru a citi textul integral despre filozoful german al profesorului Stephen Hex sau pentru a descărca acest clip fără muzică de fundal, verificați descrierile de mai jos. Dacă ți s-a părut util, vizionează și celelalte videoclipuri ale noastre și abonează-te. Dacă vrei să ne susții munca, alătură-te nouă pe patreon.com/sprouts. Pentru mai multe informații și conținut suplimentar, vizitează sproutschool.com.